Bun și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi vă voi arăta niște bucuri pe car parking. Astăzi o-l avem ca cobai pe un M5 Pitbull. Nu știu câți dintre voi știe jocul ăsta, dar e șmecher tare. Bun, hai să mergem să vă arăt. Nici eu nu știam de mult, dar le-am aflat, pot să zic, de curând. Așteptăm să ne bage. Bun. Primul bug, nu știu dacă îl știți, dar trebuie să mergeți pe aici. Și urcați pe aici și mergeți într-un loc, neapărat treceți prin ăsta. Aveți grijă să nu vă blocați prin chestia aia, că acolo rămâneți. Mergem pe aici, hop, hop, hop. Și intrăm în asta și urcăm sus. Nu știu dacă știați locul ăsta, dar e frumos tare. Puteți veni pe aici, faceți poze, trimiteți la prietenii voștri care nu știu. Aici dacă v-ați dus jos, ați căzut direct. Uite-ți, bum! N-am răsturnat. Bun. Acum să vă arăt ce la bug. Numai că la bugul ăla s-ar putea să rămâneți înăuntru, să nu mai ieșiți, dar vă zic că e frumos tare bugul ăsta. Care vă-l arăt. Am luat-o la sănătos. M-am blocat. Nu mă blochez eu. Și apropo, dacă mai vreți să continuăm cu seria asta de car parking, scrieți în comentarii ce să mai fac. Să vă arăt ce mașini n-am eu. Poate nu. Unii vă place seria asta. Mergeți aici. Intrați aici și vă lipiți direct de aici. Vă lipiți direct de perete. Și când v-ați lipit, vă dați jos de mașină. Și opa, unde am ajuns. Și uitați aici. Nici eu nu știam, am zis că e frumos tare. Și acum de ieșit, nu știu dacă mai putem ieși, dar o să încercăm. Nu merge. Ne-am băguit aici. Dar eu v-am arătat locul. Și e bun. Cam atât a fost cu acest episod. Noi ne vedem data viitoare. V-am pupat!